Declarată de Organizația Mondială a Turismului, destinația cu cea mai mare creștere procentuală a numărului de turiști este Egipt. Potrivit site-ului digi.ro, această destinație a ajuns să fie și în topul preferințelor românilor. Dacă înainte de pandemie destinația Egipt era disponibilă cu oferte doar pe parcursul unui singur sezon, începând cu anul 2021, această destinație apare cu oferte pe tot parcursul anului. Principalele atracții turistice care sunt vizitate de turiști, curiozități despre această țară, dar și, cel mai important, costul. Toate acestea le vom discuta astăzi, le vom și arăta. Mie îmi spune Max, o să fiu un fel de ghid turistic al vostru, iar noi o să începem. Este foarte important, încă de la început, să stabiliți un lucru. Dacă plecați în Egipt cu așteptări europene, veți rămâne dezamăgiți, deoarece Egipt este o țară africană unde nivelul de viață și de salarii sunt mult mai joase decât cele din Europa. Dacă plecați însă cu mintea deschisă și cu dorința să găsiți ceva complet diferit de lumea cu care sunteți obișnuiți, atunci Egiptul este o alegere bună. Hurghada, ca și stațiune, este una dintre destinațiile de top de la Marea Roșie. Acest loc călduros, aproape pe tot parcursul anului, dispune de multe locații de cazare, în special hoteluri pentru toate buzunarele. Probabil că puțini turiști care vin în Egipt se limitează doar la locul de cazare și facilitățile acestuia. În cazul nostru, am fost deschiși să explorăm cât mai mult. But park list, maybe you need somewhere to find it. Astfel, prima zi de expediție am ales să fie în deșert. Programul zilei poate arăta în felul următor. Orele 10 sunteți luați de la hotel cu mașina, de către un șofer pe nume Mahmud, acesta fiind și cel mai des nume pe care noi l-am auzit aici, după care veți merge la primul punct din pustiu, unde sunt aduși și alți turiști pentru a se grupa în funcție de programul ales. De regulă, excursiile de tip safari în Hurghada se găsesc la toți operatorii locali, inclusiv la recepția hotelului sau a locului de cazare unde vă aflați. Programul poate varia, de la 3 ore, inclus fiind doar o plimbare cu ATV-ul, până la 6 ore, extra fiind o plimbare cu buggy, o plimbare cu cămila, vizita unui sat din deșert, acces la un program artistic tradițional, dar și masa. Vă voi arăta cum arată un program complet, care durează în jur de 6 ore. De la punctul ajuns în deșert, care este amenajat special pentru turiști, se oferă câteva informații și se formează grupe pentru a merge în satul beduinilor. For that, you have to be careful about your stuff, to put everything inside the bag, not inside the bucket. Acesta se află la circa 20 de kilometri distanță, iar pe drum ușor vă acomodați cu atmosfera egipteană. Ajunși aici, în satul beduinilor, aveți ocazia să vedeți cum trăiesc acești oameni în pustiu și să oferă posibilitatea să urcați pe cămile și să mergeți o distanță relativ mică, iar la un moment poate să vi se ceară telefonul ca să vi se facă poze cu cămila. Nu aveți motive să vă îngrijorați cu privire la asta, doar că la final se așteaptă să fie răsplătiți cu un tips. Aici este ceva normal, mai ales că prețul pentru excursie este destul de mic. Despre asta vă spun la final. Acum se arată lucruri ce ține de farmacia tradițională a beduinilor, atât plante cât și unguiente. Acestea pot fi cumpărate. 25 minutes, and if you have headache, then it's go away, okay? And this one is good also for runny nose. La fel putem vedea cum se gătește o turtă în zona deșertului, după tradițiile și posibilitățile acestor oameni. Această turtă la dorință poate fi gustată.
So right now you can test it, okay? Înainte de a ne întoarce, se oferă 10 minute timp liber în care puteți merge să faceți poze la câteva punți amenajate cu turn din apropiere sau să beți un ceai specific din plantele acestor oameni din pustiu. Iar eu am alergat spre o punte mai înaltă să reușesc să văd și să vă transmit priveliștea de aici. Acest sat este amenajat pentru turiști și de aici se vede o priveliște superbă. De parcă am fi într-o altă țară, alt continent, de fapt da, suntem în Egipt, o țară arabă din nordul Africii și din Orientul Mijlociu. Totuși, o imagine similară și în miniatură am întâlnit în România doar la vulcanii noroioși, din județul Buzău. Reportajul poate fi văzut tot aici pe canal, mai ales că am avut ocazia să filmăm și de sus cu drona. Acum ne întoarcem înapoi la locul inițial. Acesta presupune iar o mini-expediție prin deșert. Oamenilor cu sănătatea fragilă nu am recomandat acest traseu, deoarece șocurile din cauza drumului uneori sunt destul de puternice. Ajunși aici, la locul inițial, se oferă o masă compusă din câteva feluri de salate, orez, friptură după rețeta lor tradițională, dar și sucuri. După luarea mesei, ne organizăm pe ATV-uri în două linii, una pentru doritorii de mai multă viteză și cealaltă pentru mers mai încet. Obligatoriu este să aveți la voi un fular pentru a vă acoperi fața, capul, dar și ochelari ca să nu fiți expuși direct la praf sau particule de nisip dacă este vânt. Dacă nu le aveți, acestea pot fi închiriate. Plimbarea cu ATV-ul durează cam 40 de minute. Partea frumoasă o dă atât zona de deșert, cât și faptul că suntem mulți. Aici ajunși, într-o zonă îndepărtată, se oferă 10 minute special pentru poze, după care ne vom întoarce înapoi. Dacă ar fi să răspundem cum te îmbraci în Safari Hurghada, în primul rând cu haine care le poți să le murdărești fără prea mari regrete, sau pe care nu le vei mai purta în această vacanță. La întoarcere, acum, putem urca pe Spider Car sau buggy, care sunt disponibile cu 2 sau cu 4 locuri și puteți face încă o plimbare de aproximativ 20 de minute prin deșert. Ca să conduci o asemenea mașină este foarte simplu. Are doar 2 pedale, una de accelerație și una de frână. Ni se spune că la plecare poate conduce o persoană, iar după pauza de poze se poate schimba șoferul. Acum ne întoarcem la locul inițial. La lăsarea serii, înainte de plecare, se face un program artistic cu dansuri tradiționale și câteva trucuri, în total, care durează o oră. Așadar, pentru o astfel de experiență, prețul poate fi 20 de euro de persoană. Acesta poate diferi în funcție de agenția cu care colaborați. La finalul zilei, suntem duși la locul de cazare. Despre acest loc vă spun puțin mai târziu, spre final. A doua zi am ales să mergem în orașul Luxor. Aici avem mai multe puncte turistice de vizitat și ora de plecare a fost 4 dimineața, deoarece drumul durează 6 ore dus și tot atât la întoarcere.
În drumul spre Luxor, dar și către capitala Cairo, este foarte vizibilă discrepanța dintre resorturile din stațiune și viața oamenilor de rând. Totul pare ca după bombardamente, un perpetuum șantier cu clădiri demolate și altele în construcție. Chiar și așa este parte din viață, într-o realitate în fața căreia nu putem închide ochii, iar turismul aici este o sursă importantă de venit, având peste 14% din PIB. Prin urmare, localnicii sunt bucuroși de prezența turiștilor, iar după ultimul an de pandemie, probabil și mai bucuroși decât înainte, văzând prin comparație ce înseamnă un an fără turism. Din păcate, sunt atât de bucuroși încât deseori devin sufocanți, cu tot felul de lucruri de vânzare și servicii. Primul punct la care mergem în zona orașului Luxor este templul din Karnak. Ghidul nostru turistic roman, deși egiptean, dar vorbitor de limba română, ne oferă sprijinul pe tot parcursul zilei, iar la aici, la intrare, avem o machetă a zonei. Acest complex de temple, capele și clădiri de la Karnak este al doilea cel mai vizitat obiectiv turistic din Egipt, după piramidele de la Giza. Toți conducătorii Egiptului antic și-au lăsat amprenta asupra acestui loc, modificând, adăugând sau ornamentând construcția deja existentă. Aici putem vedea o pădure de coloane în formă de suluri de papirus, perimetrul fiind de 5000 de metri pătrați, având 134 de coloane masive aranjate pe 16 rânduri, majoritatea stâlpilor fiind de 10 metri înălțime, altele de 12 sau mai mult, iar diametrul lor fiind de 3 metri. Câteva curiozități despre Egiptul antic ar putea fi faptul că pisicile erau considerate animale sacre în Egiptul antic și cele mai multe dintre familii aveau o pisică în gospodărie, acestea fiind tratate cu multă grijă, dar ucigașii de pisici erau condamnați la moarte. În Egiptul antic, machiajul era folosit de ambele sexe, nu numai de către femei. Alfabetul egiptean conținea peste 1000 de ieroglife. Egiptenii foloseau încă din acele vremuri diferite tipuri de antibiotice obținute în mod natural pentru tratarea anumitor infecții. Spre exemplu, au fost descoperite texte egiptene antice care sugerează aplicarea pâinei mucegăite pe răni pentru a lupta împotriva infecțiilor. Chiar dacă în acele vremuri nu se cunoșteau multe lucruri despre bacterii, se pare că egiptenii ar fi înțeles principiul de bază din spatele tratamentului cu penicilina. La acest loc puteți să vă rețineți aproximativ 2 ore, după care ghidul turistic poate să vă propună pentru extra cost să faceți o vizită într-un loc numit Insula Bananelor. Aceasta presupune o plimbare de aproximativ 20 de minute pe fluviul Nil, cu barca către insulă, unde puteți vedea o plantație de banane, dar și viața localnicilor. Fluviul Nil era un element definitoriu pentru economia Egiptului antic. Acest râu era un factor esențial atât pentru transportul materialelor de construcții, cât și pentru irigarea plantației. Practic, se poate spune că Nilul afecta în mod direct sau indirect aproape fiecare aspect al vieții egiptenilor din acele vremuri. Acesta este și cel mai lung fluviu din lume, cu peste 6600 de kilometri lungime. Ajunși aici, pe insula Bananelor, vedeți aceste plantații de banane, dar puteți vedea și un crocodil în apropiere împrejmuit cu gard de fier, probabil prins de mic și care a devenit încă o sursă pentru tips a localnicilor. La un moment puteți vedea și câteva maimuțe, dar și un crocodil și o maimuță cu care se pot face și poze.
Aha. Dar astea sunt bananele care se face piure din ele sau se fac mari și... Depinde cu bac. Aha. Are cu bac și face mic. Da. Alea sunt pentru mâncare, pentru mâncare. gătit, pentru Și asta e floarea care crește, Da, nu? crește banana. Asta e un banan. Acum mici. Da. Nu coafe. Este un banan. Și noi aici luăm banana 2 ori pe an. În februarie și în decembrie. Următoarea destinație spre care mergem acum este Valea Regilor. În drumul nostru se vor face câteva opriri scurte, prima fiind la un atelier de papirus. Aici puteți vedea o demonstrație cum se obținea din această plantă foi rezistente pe care se scria sau se desena. Toate aceste tablouri de pe pereți sunt desenate cu mâna liberă, chiar aici în atelier, la vederea noastră. Următoarea oprire scurtă se va face la coloșii lui Memnon. Aceste două statui imense, care îl înfățișează pe faraonul Amenhotep al III-lea, au fost construite în anul 1350 înaintea ierei noastre și pe aici, în trecut, era intrarea în templul mortoar destinat faraonului. Din cauza unor cutremure și a unor inundații provocate de Nil, templul, cel mai mare din lume la vremea construirii sale, nu a supraviețuit anilor, însă statuile, deși avariate, încă se pot observa în întregime. În apropiere de Valea Regilor, o oprire se poate face și la fabrica de alabastru. Acest material presupune o varietate microcristalină a mineralului gips. Acesta a fost folosit în Egiptul antic pentru sculpturi în piatră și este deosebit de popular în vasele tradiționale egiptene. Această rocă trebuie să fie arsă și sculptată, apoi șifonată pentru a fi făcută în anumite forme. Aici ne este arătat un fragment în forma sa brută, iar apoi modul în care acesta ajunge să fie util și modelat în diferite obiecte utile. Turiștilor li se oferă mici spectacole de către localnici, în timp ce fac o mini-demonstrație și își prezintă munca și abilitățile. Raluca. Laruca, go ahead. La Ruroca. Like this? Vizitele la punctele prezentate mai sus sunt incluse oarecum în toate tururile din Luxor și unde se pot achiziționa produse. Pe acest drum, care traversează printre munți, se ajunge la Valea Regilor. Ajungi la locul de parcare, treceți prin piață și dacă în alte culturi orientale ritualul negocierii se bazează parțial pe seducția turistului, pe încercarea de a-l ademeni, în Egipt, ademenirea se transformă pe alocuri într-o vânzare insistentă, un astfel de loc fiind chiar la intrarea în zona turistică de la Valea Regilor. Nu uitați că orice obiect, serviciu cumpărați din piață sau de la tarabă, acesta poate fi negociat, uneori chiar și de 2 sau 3 ori de la prețul inițial, doar în market sau restaurant, prețurile fiind fixe. După ce treceți de partea cu verificarea biletelor, sunteți transportați efectiv la destinație cu mașinuțe electrice. Deși piramidele au fost cele care au fascinat dintotdeauna și au ridicat semne de întrebare referitoare la modul în care au fost construite, există și alte încăperi mortoare, poate chiar mai impresionante prin decorațiuni și însemne, construite lângă Luxor, în Valea Regilor. În istoria Egiptului, dar a devenit și mai faimos, mai cunoscut faraon. Cauze ce? Cauze urmintiri. Cauze bogăție. Păi da, dar nu l-a descoperit să-l jefuiască. Biletul de acces asigură vizitarea a 3 dintre morminte, la alegere. Singurul mormânt, al lui Tutankhamun, nu este inclus, fiind necesară achiziția unui bilet separat, probabil din cauza că este și cel mai renumit dintre conducătorii Egiptului antic.
am dat ceva aici. După, 10 cam aici să găsim batalia. De aceea să găsim, pe fiecare momentele nu mai găsim Riyad a câștigat batalie. Trebuie găsim Rai care a câștigat batalie. În trecut, conducătorii Egiptului au luat decizia de a înlocui camerele mortoare sub formă de piramidă cu morminte și, timp de aproximativ 500 de ani, aceștia au fost îngropați aici, însă nu cu mai puțin fast. Între timp, pentru locuitorii de rând, mormintele au fost mai mult sursă de îmbogățire, căci ele au devenit rapid ținta vânătorilor de comori. Singurele dovezi ale grandorii și ale importanței acestui eveniment pe vremea aceea sunt desenele viu colorate care s-au menținut pe pereți și pe tavanele încăperilor. Majoritatea obiectelor de aici au fost mutate în Muzeul Civilizației Egiptene din Cairo, la care vom merge puțin mai târziu. Biletul pentru toată ziua poate costa 50 de euro de persoană, în acest bilet fiind inclus transport dus-întors de la locul de cazare, acces de vizită la templul din Karnak, scurte vizite la atelierul de papirus, fabrica de alabastru, Valea Regilor cu acces la 3 morminte, acces la templul lui Hatshepsut și o masă tip bufet suedez. Aveți parte și de prezența unui ghid turistic pe tot parcursul zilei, vorbitor și de limba română. La întoarcere, la fel, folosim mașinile electrice spre locul de parcare. De aici plecăm spre Hurghada, la locul de cazare. Din cauza lipsei de timp, noi nu am reușit să vizităm și templul lui Hatshepsut, ci doar să-l vedem de la distanță și astfel încheiem ziua de expediție. Următoarea zi o avem rezervată pentru a vizita insula Orange Bay. Programul poate începe în felul următor. Dimineața sunteți preluați cu mașina de la locuri de cazare, iar în jurul orei 9 se ajunge la debarcader, unde veți urca pe nava de excursie. Programul poate termina după masă, fiind orele 4-5. În tot acest timp vor fi suficiente activități, dar să o luăm de la început. Aflați pe iaht, veți face un drum spre insula Orange Bay, situată la aproximativ 40 de minute distanță. În timp ce vă deplasați către insulă, personalul turistic este foarte activ și vă poate prezenta câteva reguli de siguranță și programul pentru toată ziua. Good morning. Ajunși în apropiere de insulă, veți fi transportați pe o barcă gonflabilă, deoarece adâncimea este redusă, iar navele mai mari nu au acces. One for this side, left side here. For woman. For man, you have the sea and you have the desert. But be careful because you have in the desert snakes. It will be big. You have here Mr. Ice Cream. Morning. Morning, boss. If you want to eat ice cream, you can come here and take it, okay? And now we go for our place and I will say for you the time there and we meet there, okay? Ajunși pe insula, este anunțat un timp de 90 de minute, după care trebuie să reveniți înapoi la barcă pentru a fi transferați pe iaht. O descriere a insulei spune așa: dacă vrei să te bucuri de imagini identice cu cele din Maldive, insula Orange Bay este alegerea perfectă. Aici este un loc perfect pentru plajă și not, dar și câteva instalații din lemn pentru poze.
Ca să ajungeți la o adâncime de 2 metri, e nevoie să vă distanțați la 40-50 de metri de plajă, iar pe toată această distanță, adâncimea fiind sub 1 metru. După o oră și jumătate, timp petrecut aici pe insulă, grupul nostru se întoarce înapoi la barcă. Cu aceasta suntem transferați din nou la navă, iar apoi se va lua masa. La scurt timp, ajungem la primul loc unde vom face snorkeling, aceasta fiind probabil și cea mai impresionantă experiență din zi. Înainte de a intra în apă, ni se atenționează să nu încercăm să atingem atât peștii cât și coralii, din motive de siguranță. Pentru această activitate sunt alese 2 zone de staționare a câte 30 de minute. Echipamentul de snorkeling este inclus în prețul biletului și dacă tot am spus de preț, o să spun mai întâi ce este inclus. Așa deci, transport tur-retur de la locul de cazare, ghid de vorbire engleză, dar și română, o oprire pe insula Orange Bay de 90 de minute, 2 opriri la recifele de coral, ghid de snorkeling, echipament pentru snorkeling, veste de salvare, 2 sporturi nautice diferite, adică o plimbare cu banana și una cu salteaua, prânz la bordul navei, dar și băuturi răcoritoare sau calde, toate acestea fiind la un preț de 20 de euro. Pe navă mai este oferit un program scurt de dans oriental și posibilitate de sărituri de pe barcă. Ultima activitate presupune o tură scurtă cu salteaua și o tură cu banana. Deși perioada filmării acestui material a fost între 18 și 25 noiembrie, temperatura, apa, vremea în această perioadă au fost toate perfecte. Aici, în preajmă, se află și debarcaderul, unde ne vom retrage spre mașinile care ne vor duce înapoi la locul de cazare. Așa se încheie și ziua de vizită de pe insula Orange Bay. Ultima zi de expediție am ales-o să fie chiar în capitala Egiptului, orașul Cairo. Aici avem de vizitat câteva puncte turistice, dar și cel mai important loc, aflat chiar în fața piramidelor de la Giza. Deoarece drumul durează 5-7 ore, ora de plecare pentru această destinație de obicei este foarte devreme, adică 1 noaptea. Pe drum se fac opriri, iar unele fiind din cauza unor posturi de poliție, probabil pentru siguranța traficului sau cine știe, dar din moment ce președintele țării este un fost general militar, cred că poate fi de înțeles asemenea proceduri, singurul disconfort fiind că ne reținem câte 5-10 minute la aceste posturi.
Ajungi deja în apropierea capitalei, vedem că tot Cairo este un imens șantier și un ghetou metropolitan. Populația capitalei Cairo este de peste 21 de milioane de locuitori, mai mare decât întreaga populație a României, adică sub 20 de milioane în 2019. Traficul este ceva de speriat, regulile de circulație fiind ca o glumă. Orice pieton trece drumul practic oriunde dorește. Multe clădiri etajate, nu numai în capitală, sunt neterminate, adică la roșu, pentru că există o tradiție respectată, astfel că fiecare etaj nou construit aparține noii generații de familii, începând cu bunicii la parter, continuând cu copiii și nepoții lor la câte un etaj după căsătorie. Pe de altă parte, din ce se spune, există și o lege în Egipt care admite faptul că dacă o clădire se află în stadiul de construcție, aceasta este scutită de taxe, iar faptul de a ține casa mereu în stadiul de șantier îți permite continuu să nu plătești taxele. Prima destinație la care ajungem este Muzeul Egiptean din Cairo. Aici trecerea se face printr-un scanner, iar lucrurile personale trebuie și ele scanate pentru siguranță. La intrarea în muzeu se poate vedea aglomerație. De jur împrejur pot fi văzute multe obiecte, artefacte antice, putem vedea și holuri, dar și încăperi cu multe obiecte din diferite domenii de utilizare. Pe toată perioada, asistența ghidului turistic este prezentă, iar în anumite momente ne oprim și se oferă informații ce țin de istoria Egiptului antic și a obiectelor din față. Am urcat și la etaj ca să vedem colecția de bijuterii și alte obiecte prețioase ale faraonului Tutankamon. Aici este și o încăpere dedicată faraonului, unde se află și masca lui funerară. Fotografiatul este strict interzis. Potrivit site-ului Wikipedia, acest muzeu este pur și simplu de neegalat, cu peste 136.000 de articole expuse. Acesta dispune și de alte câteva sute de mii de piese aflate la subsol. Unele obiecte de artă datează și din timpurile unui Egipt unit din anii 3100 înaintea erei noastre. Muzeul este renumit pentru cele mai bune colecții de antichități egiptene din lume. Vizita la acest muzeu poate dura 2 ore. La recomandarea ghidului, pentru încă 10 euro de persoană, puteți accepta să faceți și un scurt traseu din zona centrului orașului cu barca, pe râul Nil. Acest traseu nu este obligatoriu, dar dacă din grupul turistic unii nu doresc să ia parte la plimbare cu barca, aceștia pot aștepta în mașină sau în zona mașinii cu care ne deplasăm. Ultimul punct turistic, care este inclus în biletul de vizitare din Cairo, este cu siguranță și cel mai de seamă, adică piramidele de pe platoul Giza. Ajuns aici, la dorință, poate fi achiziționată o călătorie fie cu calul și trăsura sau plimbare pe cămilă către un punct unde se pot vedea toate piramidele de pe platou, astfel ca ele să nu se suprapună. Acest traseu, la dorință, poate fi parcurs și pe jos. Plimbarea pe cămilă pe o direcție durează aproximativ 30 de minute. Interesant este că numărul de obiecte identificate ca piramide egiptene variază de la 118 la 138. Cele mai multe dintre piramide au fost construite ca morminte pentru faraoni, cea mai veche dintre ele fiind piramida lui Djoser, construită în jurul anului 2500 înaintea erei noastre. Cele mai cunoscute piramide sunt situate aici, pe platoul Giza, la periferia orașului Cairo, 3 dintre ele fiind încă unele dintre cele mai mari construcții create vreodată de om.
Dacă alegeți să faceți acest traseu pe cămilă sau cu trăsura, ajungi la destinație, va fi alocat puțin timp pentru poze, după care o să vă întoarceți. Un lucru interesant este că Marea Piramidă sau Piramida lui Cheops a fost cea mai înaltă construcție din lume mai mult de 4300 de ani, până în 1889 când a fost construit turnul Eiffel. Această piramidă avea la început 146 de metri înălțime, iar azi a scăzut la 138 de metri înălțime din cauza greutății și a timpului. Aceasta face parte din cele 7 minuni ale lumii antice. Alte lucruri interesante despre Egiptul antic sunt că mumiile erau înfășurate într-o fâșie din in, de dimensiuni mari, și procesul fiind destul de complicat. Unele dintre fâșii măsurau desfăcute chiar și peste 1,5 km lungime. Procesul de bandajare era unul minuțios, care putea dura în unele cazuri chiar și o săptămână sau două. Regele Tutankhamon avea între 8 și 9 ani când a urcat pe tron, mormântul său fiind descoperit în anul 1922, deși neoficial este susținut de mulți oameni că a fost descoperit cu 3 ani mai devreme. Regina Cleopatra era vestită pentru frumusețea și inteligența sa. Deși s-a născut în Alexandria, Cleopatra era descendenta a unui general macedonian grec, Ptolemeu, numele său însemnând gloria tatălui. Femeile din Egiptul antic se bucurau de independența juridică și financiară. Acestora le era permis să facă parte din anumite jurii, să cumpere proprietăți, să încheie contracte și să facă testamente. Totodată, femeile aveau dreptul la divorț și la recăsătorie, iar la căsătorie exista un contract prenupțial, în care erau enumerate bunurile aduse de către femeie în căsnicie, cu care ar fi putut despăgubită în caz de divorț. Egiptul antic rămâne una dintre cele mai mari civilizații din istoria lumii, iar urmele lăsate pe parcursul istoric al acesteia atrag în prezent milioane de turiști. Din motive de lipsa timpului, deși noi am ajuns chiar în preajma piramidelor, nu am intrat în interior. Acesta presupune un culoar foarte îngust, unde trebuie să mergi ca piticul, până ajungi într-o cameră, unde se spune că a fost mormântul faraonului. În apropierea piramidelor este vizibil și Marele Sfinx. Acesta reprezintă o statuie gigantică din calcar, înfățișând un leu cu cap de om. Monumentul măsoară 73 de metri în lungime, 20 de metri înălțime și se spune că există o cale de acces între mormântul piramidei lui Khafra și Sfinx, poziția lui fiind exact în fața piramidei. Acum se termină ziua de vizită în Cairo. Prețul biletului poate fi de 50 de euro de persoană. Acum ne îndreptăm înapoi la locul de cazare în Hurghada și astfel se încheie și ziua de vizită din Cairo. Ultimul aspect al reportajului reprezintă locul de cazare. Complexul la care noi am fost cazați arată exact așa după cum are și denumirea, adică peșteră. Probabil este și singurul hotel de acest fel din zonă. Totuși, deși acest hotel are scrise 5 stele, raportat la standardele europene ar fi catalogat la 3 sau 4 stele, dar nici de cum 5 stele. Dacă doriți cu adevărat să aveți o cazare de 5 stele cu standarde europene, ar presupune să achitați cel puțin de 2 sau 3 ori mai mult decât tarifele acestui hotel. Fără biletele de avion, prețul la acest hotel pentru 7 nopți, cu tipul de masă totul inclus, poate fi mai mic de 350 de euro. Prețul poate diferi în funcție și de perioadele anului. Perimetrul hotelului este destul de mare, astfel că se întinde pe o lungime mai mare de 500 de metri. Toată zona hotelului este dotată cu piscine, șezlonguri, umbrele, locuri de joacă și bar, o sală de fitness cu acces liber, dar și un spa centru cu servicii extra cost.
Partea de masă este foarte decentă. Meniul, deși este destul de bogat, a fost în proporție de 70-80% zilnic același. Pentru cazare, zbor, asistență turistică, noi recomandăm cu încredere agenția turistică Elgini Tour. La ei pe site puteți găsi oferte de cazare foarte accesibile. De exemplu, în Grecia, peninsula Halkidiki, lunile mai-iunie, puteți găsi cazare la 15 euro, 10 euro sau chiar mai puțin de persoană pe noapte. Iar pe pagina Facebook a agenției, regulat se postează oferte last minute, cu prețuri speciale. La fel, în Egipt, agenția recomandată pentru toate excursiile este Ramses Proi. Pe lângă asistența turistică bună, prețurile foarte probabil sunt cele mai mici. Detaliile de contact și informații le puteți vedea atașate în descriere. Ca de obicei, cu voi am fost eu, Max. Dacă aveți anumite întrebări, vă rog să le scrieți jos în comentariu. Ne vedem și cu altă ocazie, iar până atunci vă doresc vacanță plăcută. Numai bine! Pa, pa!